Hai, salutare prieteni! Voi știți jos și sus. Astăzi vom umple un balon cu apă și vom da drumul. Am legat cu elasticul meu, este roz, piții, este roșu, roș piții, așa îi spun eu, piții spune Gamero și Gamerița și eu sunt roz piții Gamerița. Ok, deci haideți să începem. Vom face ăsta și îl vom da cu el. Da. Din urmare, n-ar să fac chestia asta, că o să mă ud, dar pentru voi vă face. Am văzut că nu e niciun abonat la mine. Vă rog frumos, abonați-vă, că și-am abonat la voi. În plus, nu dați de pic de respect. Cocolicșilor, dacă vă uitați acum, vă rog frumos, să dați și voi cum am dat eu la voi. Că și am dat la voi, că eu sunt sârvul de Nisa care astăzi. Apa asta este foarte bună. Cred că mâine dimineață voi pleca la școală. Haideți! Trebuie să fiți și voi gata. Păi da, aici am făcut unul de la mare. Uitați balonul. M-am dat și pe voi. Uitați căcatul. Uitați. Pipi. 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 Ce drăguț. Pipi. Ok. Asta a fost pentru astăzi. Ne revedem data viitoare. Bye.